Desigur că au o influență asupra ceea ce văd, pentru că, de fapt, ceea ce vedem, metabolizăm într-un anume fel. Dar câte nu văd copiii, da? Mai ales în această lume în care suntem invadați digitali. Câte nu văd copiii la televizor, câte nu văd copiii pe YouTube, pe tablete, câte nu văd în lumea în care trăim. În Halloween este această dimensiune și de distracție. Spun americanii trick and threat, adică hai să te păcălesc, dar hai să te și sperii, da? Ori imaginile pe care ei le văd legate de, pot să fie la limita umorului, pot să fie la limita distracției, pentru că altfel despre pocăiți se spune că de fapt ei au un Dumnezeu of killjoy, adică pocăiții n-au niciun umor, n-au niciun fun, la ei totul este gri, colorat, negru, ori nu este deloc adevărat, pentru că în zona creștinismului noi pledăm pentru bucurie, dar pentru anume bucurie. Pledăm pentru lumină, pledăm pentru tot ceea ce este frumos, pentru ceea ce este adevărat. Ori asupra copiilor, aceste imagini, clar că pot să aibă efecte negative, pot să aibă copii coșmaruri, pot să creadă că de fapt lumea este exact așa cum o vedem de Halloween. Iar ca medic și ca psihoterapeut, nu odată întâlnesc familii care sunt îngrijorate de faptul că copiii vorbesc în somn, visează urât, au coșmaruri. Copiii, ceea ce văd, după aceea transpun. Capacitatea lor de a imita și de a traduce ceea ce văd este de nemăsurat. Și de aceea și această dimensiune ar trebui să o ia în seamă un părinte înțelept.